Aho, aho, copii și frați, stați puțin și ne ascultați. Vă trimitem o urare în zile de sărbătoare. Viață lungă, sănătate, bucurii și spor în toate. Vă urează la mulți ani. Un județ mai curat se poate face doar cu ajutorul tău. Fii responsabil cu materialele din jurul tău și consumă responsabil. Folosește cât mai multe produse ambalate din materiale prietenoase cu mediul. Contribuie și tu la reducerea cantității de deșeuri. Depune deșeurile separat și compostează. Trăiește curat, colectează separat! Și eu depun deșeurile separat. Supercom susține campionii! Domnilor și domnilor, bine v-am găsit, ora exact, Antena 3 Deva, invitatul acestei după-amieze, este domnul deputat PSD Ilie Toma, la mulți ani. Mi-am propus să urez în toată luna ianuarie invitațiul la mulți ani, multă sănătate și mulțumim pentru prezența. Și eu mulțumesc pentru invitație, știți că răspund pozitiv oricărei invitații și oricând. Se rog mâna doamnelor, bună ziua domnilor, vă spun și eu la mulți ani, vă spun și dumneavoastră la mulți ani, așa ca și că faceți parte din crema asta jurnalismului hunedorian. Sunteți dumneavoastră prea amabil. Haideți să lăsăm să ne judece oamenii. Noastră știți că de multe ori și când mie întrebarea... Ne judecă oamenii. Ne judecă oamenii. Unii mai bine, fericica, mai alții cu bolovanul. N-are importanță. Trebuie să luăm de la toți și să ducem viața mai departe așa n-avem cum avem încotro. Reală. Reală, exact. Da, ați văzut și dumneavoastră că proverbul ăla românesc este probabil mai valabil ca nici când pe cei îl lași să moară, nu te lasă să trăiești. În ciuda la... toate problemele astea, să știți. Nu-i prea creștinesc ăsta. Nu, dar cam practic cam așa este. Dar în ciuda la toate problemele astea omenești, cred că e bine să judecăm cu sufletul, cred că este bine să ne comportăm la fel cum am vrea oamenii de lângă noi să se comporte cu noi și fără să așteptăm nicio recompensă. Știu că e greu. Eu nu spun că suntem oameni cu toții, cu personalitatea noastră, cu trăirile noastre, cu așteptările și cu... nervii noștri, da? Să spunem. Acum, cu toți avem apăsări. Dar ideea este să le lași acolo la nivel minim și să încerci să-ți faci viața cât mai echilibrată și mai frumoasă. Eu cred că de aici vine și echilibrul în societate și chiar o viață mai frumoasă în condiții poate nu foarte bogate material. De multe ori un om care are mai puțin pecuniar decât un altul, e de multe ori mai fericit. Bun, acum aici... Da, intrăm într-o filosofie de viață. Intrăm și nu mai terminăm. Da. Ține de multe chestii, de credință, de echilibru, de educație, de toate alea. În fine, Dumnezeu să ne ajute în noul an și în toți anii de acum înainte să vedem o viață mai bună între noi și semenii noștri și o țară mai prosperă. România asta noastră, în fine, să scoată și-a capul peste cei de mâna întâi, cum își spune în Occident, deși nu sunt chiar așa. Când a spus să ne ajute Dumnezeu să vedem și mintea mea a completat automat luminița de la capătul tunelului. Da, sunteți obișnuit cu foarte multă politică și atunci e normal că preluați... Aia a fost o expresie care a rămas luminița de la capătul tunelului. E o chestie, a rămas, dar e foarte reală că tu te aștepți în fiecare zi măcar o veste bună să vină de la mai marii noștri sau de la bunul Dumnezeu, nici nu știi de unde să ceri. Da, dar dumneavoastră aveți simțul umorului și știți că a apărut și o contraglumă pe tema asta. Zice, se vede luminița de la capătul tunelului, fluieră și vine spre noi. Da, de obicei în tuneluri mai există și refugiile acelea și pietonale, nu? Dacă o prinzi, dacă prinzi astfel de refugiu, ești salvat. Dacă nu... S-ar putea să fluiere în continuare. Uitați că se leagă, apropo de luminițe, mai puțin de tuneluri, dar luminițe și autocamioane, tiruri și tractoare. Sunt niște proteste în țară la această oră ale
transportatorilor și agricultorilor. Cum le vedeți? Justificate, nejustificate, oportune? Există proteste chiar destul de sănătoase, să mă exprim așa, la nivel național, ale fermierilor, ale transportatorilor, ale medicilor de familie care sunt stinse acum pentru moment, au fost și ale grefierilor, deci eu, ca și personalitate care face personaj, nu personalitate, da, că deja spuneam prea mult, care face politică, eu le văd justificate, sunt reale, sunt nevoile oamenilor care își desfășoară activitatea în astfel de situații, însă vă fac și eu așa din spatele cortinei o dezvăluire. În momentul în care s-a constituit bugetul, au existat discuții, asta în decembrie 2023, și premierul Marcel Ciolacu la ședințele de grup parlamentar, la ședințele din Camera Deputaților, tot pe, împreună cu colegii PSD-ul și cu mai marii noștri, a enunțat către fiecare ministru în parte și mi-amintesc în mod special către Ministerul Transportilor și Ministerul Agriculturii, luați legătura cu asociațiile de transportatori, cu reprezentanților, luați legătura cu asociațiile de fermieri, cu reprezentanților, vedeți discuțiile și începând imediat cu reluarea sesiunii parlamentare în noul an, deci cu 1 februarie, veniți și puneți problemele pe tapet. Acum, problemele pe tapet văd că au pornit un pic mai repede, deci aceste discuții erau organizate, da, să fie, deci vreau să vă și justific, nu doar să fac astfel de afirmații, pentru că observați dumneavoastră la toate discuțiile care au fost legate de asigurările pentru transportatori, la cererile fermierilor, cu fonduri suplimentare, cu a putea conduce un utilaj agricol de viteză mică cu categoria B, cu alte facilități care îndauna cerealelor din Ucraina, fermierii noștri au avut de suferit și au avut clar, nici nu se pune problema. Foarte multe lume de pe continent, de fapt, chiar s-a luat și... Chiar nici nu se pune problema, dar în mod special și... România. Da. România, că suntem, da, aici, noi totdeauna am fost am la... Am fost primii aici, în răscrucerea, da, da, războaielor, noi primii am fost la răscrucerea, la răscrucea bătăliei. Nu, vreau să întâlnesc ceea ce a spus dumneavoastră, că chiar asta s-a discutat, corect, am înțeles că s-au luat niște măsuri să nu intre cereale ilegal. Da, sunt niște măsuri și le putem, da, dezbate, da, chiar în amănunt. Dar ce vreau, da, să vă spun, că toate aceste măsuri au fost aprobate imediat și s-a făcut afirmația că există banii. Deci unde există banii? În bugetul României. Cum au existat banii în bugetul României? Că nu i-a mai modificat nimic. Deci au fost prevăzute toate aceste măsuri pe constituirea bugetului consolidat al României pentru anul 2024. Deci au fost gândite, însă lucrurile au luat un pic mai rapid, poate pe bună dreptate, nu spune nimeni. E nevoie, într-adevăr, de niște măsuri suplimentare pentru cerealele care intră din Ucraina, e nevoie să fie controlate mult mai, știu eu, serios, să spunem între ghilimele. Aici trebuie să-și facă treaba vameșii și polițiștii de frontieră. Nici nu se discută. Ministerul Justiției și Ministerul de Interne trebuie să pună niște controle și niște supracontrole și niște programe din astea mai dure în rândul angajaților, astfel încât să încercăm să scape cât mai puțin, că întotdeauna vor scăpa și probleme. De ce să nu, să nu recunoaștem? Și partea cu ITP-ul, au și niște probleme tehnice legate de... Problema cea mai mare, da, a plecat de la cantitatea de cereale care intră în România, pentru că ați văzut noastră, prin programele și măsurile care au fost luate prin hotărârile de guvern, Ministerul Agriculturii a spus foarte clar, niciun bob de greu, ați văzut nicio boabă de greu, da, am auzit, da, expresia asta pe la televiziune, nu știu de unde a apărut, dar a apărut probabil în exprimările celor care au fost protagoniștii zilelor acestora la televiziune cu manifestațiile respective. Deci niciun bob de grâu să nu intre ilegal. Ilegal ce înseamnă? Sau cu licență, sau doar să tranziteze România. Să tranziteze România să ajungă în port, sau să tranziteze România să ajungă într-o altă țară, da, a Uniunii Europene. Da. Ei, problema cea mare este că nu erau controlele, habar n-am din ce cauză, că aici, repet încă o dată, vameșii și polițiștii de frontieră trebuie un pic să pună osul mai mult la treabă, și să fie acele cântăriri serioase cu sigiliu pe ele și cu urmărire electronică. Pe de altă parte, vedeți dumneavoastră, va fi introdusă e-factură, factură electronică, unde acolo nu prea poți să miști nimic, că totul electronic și o regăsești în tot parcursul. Poți face urmări paralele, exact, da, da. Nu convine nici această măsură. În mod special, nu convine.
O altă chestie care să o discutăm popular, nefiind cântărite cantitățile de cereale, intră cu supratonaj în țară, mă rog, să spunem că capacitatea transportatorului cu tirajul respectiv este de 25 de tone, intră cu 35 de tone, duce în cel mai bun caz 25 de tone la destinație legal, dar 10 tone se pierd. Iar și aici este o mică evaziune fiscală, este o mică neregulă care trebuie luată în considerare și astăzi am înțeles că intra undeva în țară în jur de 140 de tiruri, iar la destinație ajungea undeva 100. Deci pe drum un 33%... Ceea ce e foarte mult. E destul de mult. Chiar foarte, este, o treime din încărcătură, mă rog, este foarte mult. Dar, claie peste grămadă, toate aceste proteste au fost îndreptățite, repet încă o dată, eu spun că ar fi trebuit discutate, începând cu noua sesiune parlamentară, erau acolo toți, existau bani în buget prevăzuți și vedem care, dar dacă așa s-a întâmplat, istoria de multe ori nu e controlabilă și foarte bine că nu este așa, așa este într-un stat democratic, ne luăm toate actele necesare ca să facem un protest și îl facem, justificat, de cele mai multe ori. Și acolo există și investitori, poate cu afaceri mai mici, cu 2-3 camioane, așa cum s-a spus, și cu afaceri mai mari, cu câteva sute, 200-300 de camioane, dar cu toții cei mici cu siguranță suferă mai mult decât cei mari și atunci trebuie să fie un echilibru, vedem cum se eșalonează ratele la plata RCA-ului, cum la asigurările necesare. Mă rog, toate treburile astea sunt foarte multe treburi care trebuiesc urmărite în continuare, că le-au fost discutate. O parte dintre ele au fost aprobate deja prin hotărâri de guvern și prin ceea ce urmează a fi intrat ca și proiecte de lege în Parlamentul României. Deja Senatul ați observat că a avut o extraordinară legată exact de problemele acestei teme. Suntem în total de acord, n-are nicio importanță. Când te cheamă, te-ai prezentat, n-are importanță ce zi este pentru astfel de probleme înainte, cu tot sufletul și cu toată puterea de muncă. Dar, repet, ați văzut pe de altă parte, sunt și ministere care au vrut să mai ia și ele cuvântul, cum a fost Ministerul de Finanțe, și pe bună dreptate a încercat să explice și s-a spus de acolo, de la partea din interior, mucles, adică nu e și tu în evidență, lasă pe alții să scoată castanele din foc, lasă Ministerul Agriculturii, lasă Ministerul Transportelor și noi încercăm doar să luăm partea bună a lucrurilor. Ei, nu e chiar așa, eu chiar îl felicit pe domnul Boloș, domnul acel Boloș, ministru de finanțe, că a încercat să facă ceva acum. Politic este adevărat și dânsul se subordonează sub anumită direcție care, mă rog, trebuie să urmezi mesajele partidului și ceea ce primești ca și punctaj, ceea ce la noi e mai greu, știți, întotdeauna să respectăm punctajul, că noi, Partidul Social Democrat, suntem mai așa, mai de anvergură, intrăm în luptă și vedem care sunt problemele și trebuie rezolvate. Nu încercăm să ne protejăm de acele probleme. Dar, claie peste grămadă, și încă ceva legat de proteste. Ați văzut că premierul Marcel Ciolacu, personal, s-a dus, a discutat cu medicii de familie și s-a stins conflictul două-trei zile. Deocamdată, sunt și lucruri bune și lucruri mai puțin bune enunțate și de către medicii de familie, dar așa, per general, cu toții avem nevoie de medici de familie, cu toții avem nevoie de acele cabinete. Problema lor a trebuie respectate, serioasă. E foarte serioasă și va fi foarte serioasă, chiar dacă pe unele locuri, repet, da, au mii de pacienți, au băgat mii de cazuri, chiar într-una din emisiuni a spus și dumneavoastră că iar dacă au voie 20 pe zi și au fost 40 la ușă, i-au luat pe toți și nu i-au trecut pe registru de financiar, consultații, de încasări, consultații cu Casa de Asigurări de Sănătate. Dar haideți să încercăm să rezolvăm și problemele enunțate de către clasa politică, să vedem ce este acolo unde se pierd banii, pentru că sunt și locuri unde se pierd banii, dar per general medicii de familie au avut dreptate și haideți să încercăm să-i ajutăm. Ați văzut că pentru 6 luni rămâne totul la fel, niciun pacient nu va plăti niciun leu în plus. Toate consultațiile vor rămâne la fel cum a fost și până acum și între timp se vor căuta soluții. Cu siguranță se vor găsi, pentru că bani există pe Ministerul Sănătății. Pe Ministerul Sănătății bugetul a crescut pentru anul în curs 2024 undeva cu 33%, dacă nu mă înșel. Depinde cum vor fi direcționați banii, depinde cum vor fi gestionați banii și mai mult decât atât, profesorul Alexandru Rafila e un om de calitate care știe și discută cu medicii și are experiența.
la ceea ce numim noi partea asta medicală. Și mai avem în plus și o nouă doamnă care este președinte al Casei Naționale de Sănătate, tot medic. După, păi a făcut impresie bună pentru că se pare vine că e o din persoană rândul lor. Da. Cu probitate profesională în domeniul și medical. Cunoaște și atunci chiar medic de familie este, da. Cu atât mai mult, da, avem toate șansele să spunem că se îndreaptă toate lucrurile cât mai curând. Deci, dacă tu ca prim-ministru n-ai nicio treabă să mergi în teren și îți trimiți și miniștrii tăi, și ceilalți ar putea să aibă un pic mai mare aplecare, să se ducă acolo unde sunt nevoie, fără a politiza, fără a încerca să monopolizeze evenimentele, că ați văzut, partidele extremiste degeaba încearcă, dacă n-au niciun fel de experiență politică, degeaba încearcă, deci fapt ați observat... A fost un răspuns foarte corect al protestatarilor. Și felicit. Da, da. Așa și trebuie. N-are importanță ce partid este. Că e din arcul guvernamental, că sunt partide de la putere, că sunt partide din opoziție, că sunt partide simpatizate mai mult sau mai puțin decât de populație. Nu, domnule, vă felicit. Ați avut protestul dumneavoastră, nu l-ați politizat, duceți-l mai departe până când veți obține lucrurile care vă privesc pe dumneavoastră în domeniu și... Veți avea și parlamentari și personaje politice alături de dumneavoastră în continuare, așa cum l-a simțit că au existat și marea majoritate din probleme s-au rezolvat. Acum nu știu, nu cunosc foarte multe amănunte, însă nu știu de ce se prelungește un pic procesul ăsta de protest în stradă. Am impresia că uneori începe să fie diluat. Sunt și acolo oameni care îi așteaptă familiile acasă, n-au ajuns. Mă voi interesa, zilele care urmează, cu siguranță vom afla și noi mai multe amănunte ca și noastră din mass media. Eu sper că totul să fie pe echilibru și țara să-și intre în bunul mers, pentru că, da, protest, dar și protestele astea aduc și părți mai puțin pozitive și în economia României, de la transporturi până la producție și efectiv și alte industrii pe verticală care sunt alături de domeniile în care activează cei care protestează. Exact. Haideți să trecem la un alt capitol care este foarte important pentru o foarte mare pătură din populația României. Este vorba de pensii. Pe pensii am discutat noi cel mai mult. Pe pensii am discutat cel mai mult, dar știți foarte bine că oamenii vă consideră o persoană, coborâm de la emisiune, nu, și mă întreabă lumea ce a mai zis domnul cu pensiile. Ni le măresc. Păi vedeți de ce am spus eu întotdeauna lăsați populația să ne judece? Vedeți de ce am spus întotdeauna? Noi degeaba suntem subiectivi și n-a ne judeca pe noi înșine și n-a ne judeca pe semenii de lângă noi cu care avem, nu știu, o relație mai bună de viață sau poate ne sunt prieteni sau rude și atunci avem oarecare problemă în a fi obiectiv. Suntem puțin subiectivi, așa e viața, repet, așa suntem toți creați. Și atunci, hai să lăsăm pe cel din afară să ne judece, care ne cunoaște mai puțin și ne judecă mai mult prin prisma faptelor. Pensii. Noua lege a pensiilor. Exact. Începând cu 1 ianuarie 2024, toate pensiile au crescut cu 13,8%. Aceasta este doar prima creștere. Mai urmează încă o creștere în septembrie, dar mare atenție, acea creștere din septembrie va fi pe recalcularea pensiilor, unde pe noua lege s-au reparat foarte multe inechități, unde pe noua lege a pensiilor s-au acordat drepturi care, din diverse motive, nu mai stăm acum să le reluăm, au fost neglijate de-a lungul timpului în emiterea actelor legislative, poate... Haideți să nu mai discutăm ce motive nu au fost adoptate la vremea respectivă și au existat inechități. Când s-a dat la o parte, când s-a dat la drepturi pentru o parte din pensionari, poate o altă parte nu a fost la fel de bine reprezentată în temeiul legal respectiv. Și atunci s-a hotărât toate, știu eu, inechitățile care au fost să fie prezentate Uniunii Europene. Vă aduceți aminte că premierul Ciolacu personal a negociat la Uniunea Europeană și a eliminat pragul ăla de 9% din PIB-ul României, adică pensiile României, da, știu, puteau să nu mai crească. Chiar dumneavoastră mi-a spus nimie, sunteți siguri când am făcut afirmația cu vreo 2-3 ani în urmă despre negocierile cu Uniunea Europeană, să nu mai crească, exact, Planul Național de Reziliență, să nu mai crească 50 de ani, este foarte, foarte mult dacă depășesc 9% din PIB.
a fost renegociată această problemă și mai mult decât atât, s-a considerat că este nevoie de o lege sustenabilă, s-a discutat-o la nivel de Uniunea Europeană, uite, ăsta este proiectul nostru de lege, care nu-l vor mai modifica nimeni din cei care vor succede la putere, din diverse coloraturi politice, dar are ce importanță. Asta este legea negociată cu Uniunea Europeană și o ducem mai departe. Trebuie să fie, în schimb, o lege corectă, să fie o lege care va recalcula și pentru cei defavorizați. Și anume, în septembrie, repet încă o dată, se vor lua toate sporurile, ca să fim mai populari, da, și mai tehnici, care nu au fost luate de-a lungul timpului. Grupa 1, grupa 2, grupă specială, grupă deosebită. Se vor asimila grupele, perioadele din grupe, ca să calculăm pentru toată lumea tot ceea ce a lucrat. Acordul global va fi luat, mamele cu 3 copii vor avea anumite drepturi, însă mare atenție și vreau să fim foarte, foarte clari, cele care vor crește mult și mult și simțitor vor fi pensiile mici și foarte mici, pentru că de aici trebuia să plecăm odată și odată, trebuia să facem diferența între cei care au lucrat în contextul actual 25 de ani, care este stadiul complet de cotizare, și să aibă ideea de a avea cel puțin 25 de ani, și cei care lucrează 35 de ani, normal, și îndeplinesc stadiul complet maxim de cotizare. Și atunci, cei care au lucrat, de exemplu, 2 ani, e normal în contextul legislativ să primești mai puțin bani față de cel care a lucrat stagiul complet de la 25 la 35 de ani, stagiul de cotizare. Mai mult decât atât, munca este stimulată, vor primi anumite puncte în plus dacă depășesc 25 de ani stagiul de cotizare. Și atunci, dacă ai lucrat 27, 30, 35, 40 de ani, vei putea chiar să-ți crească pensia cu 50, 60, 70%. Se stimulează munca. E momentul în care trebuie să fie stimulată sub o formă sau alta și munca. Trebuie să fie stimulată natalitatea. Trebuie să, nu știu, femeia care naște, trebuie să știe că statul are grijă de ea. Se bazează pe un serviciu, va reveni la un loc de muncă, la același loc de are muncă. Are o creșă, are o grădiniță. N-are importanță exact, câți copii are. Cu câți copii ai mai mult, cu atât să fie mai bine. Normal, astea se intră deja creșele și grădinițele în măsurile de protecție socială pe lângă legea pensiilor. Însă legea pensiilor are grijă și de mame în mod special. Și e normal să fie așa. Deci, repet, vor crește și cu 50, 60%, 70% pensiile mici și foarte mici. Și e normal să fie așa. Iar pensiile medii vor crește undeva cu 20%, însă pensiile mari și foarte mari, cele foarte mari cu siguranță s-ar putea să mai crească deloc. Haideți să fim sinceri și să spunem exact publicului ce am votat acolo, să spunem hunedorenilor, să mulțumim bunului Dumnezeu, prin colegii noștri ne-au ajutat, tot pe Uniunea Europeană și cu nou guvern al României, ca să avem grijă în mod special de siderurgiști, de mineri, de energeticieni și o mare implicare, iar veți spune, uite la Toma, laudă pe Nistor. Toma nu-l laudă pe Nistor, Toma spune adevărul. Vă dau cuvântul de onoare și oricând putem discuta unul din cei mai implicați oameni în ceea ce a însemnat legea pensiilor și condițiile pentru siderurgiști, mineri și energeticieni în mod special a fost Laurențiu Nistor. Și atunci dacă un om face toate treburile astea, cer scuze, dar trebuie să dai cezarului ce al cezarului. Am avut convorbiri și cu colegi de la alte partide. Am avut legi semnate exact. Vă amintiți că tot v-am spus că am o lege pentru a repara inechitățile înainte de noua lege a pensiilor, însă acel proiect 618, vi-l și spun, din 2022, pe care l-am depus împreună cu colegii mei reprezentanți în Parlamentul României ai Partidul Social Democrat din județul Hunedoara, au fost toate condițiile introduse în noua lege a pensiilor. Dacă nu erau introduse, vă dați seama că nu renunțam. Deci exact de asta am vorbit cu președintele Nistor pas cu pas. De fapt, probabil că oricum nu ne lăsa dânsul, că dânsul are așa un stil de a face politică, politica omului de rând. Adică și acum 20 de ani, când își constituia echipa cu care vedeți că de 15-16 ani mergem foarte bine înainte și de 10 ani echipa dânsului performează politică la nivel de județul Hunedoara, ne lua, discuta cu noi la masă și ne trimitea în teren și ne spunea următoarea idee.
Măi copii, că eram copii față de el. Mergeți în teritoriu întotdeauna. Știți ce politică să faceți voi? Vedeți cum vede tânăra generație România peste 20-30 de ani. Și voi cu proiectele alea să veniți, dar cu soluții la proiectele alea și la cele lor, și vedeți dacă putem dezvolta o astfel de România. Ne trimiteam teren și luam în mod special gândurile tinerilor. Cam cum ar vedea tinerii politica, cam cum ar vedea dezvoltarea unei țări, în speță România, că suntem noi, aici și aici trăim. Cu gândurile alea veneam înapoi, îi le explicam dânsului, spunea soluții, zice, du-te și caută, nu numai vii și expui. Unde te împiedicai și unde șchiopătai, venea și te ajuta. Așa au mers politicile Partidului Social Democrat la nivel de județ Hunedoara. Că a avut și colegi performanți, primarii, totdeauna eu mi-l aud și mă bucur că sunt colegi cu mine. Și chiar colegii parlamentari suntem la fel de uniți și discutăm. Asta e cu atât mai bine, a știut cum să și selecționeze, a știut cum să facă echipă și să ne țină uniți, că poate că am mai fost și noi un pic cu gânduri mai de tineri și mai puțin ascultători. Dar prin echilibru, uite, am reușit să avem performanțe maxime. Primarul din Hunedoara, Dan Bobolțanu, primarul din Orăștie, Ovidiu Bălan, primarul din Lupeni, Lucian Răzmeriță, primarul din Brad, Cazacu, primar la nivel de comune, sunt foarte mulți, că dacă mă apuc acum să-i spun, și de orașe, până și noul Iulius Bede la Simerea, vedeți câte proiecte are și încearcă să facă ceva, deși un om care mai face prostioare politice, repet. Haideți să abordăm puțin subiectul ăsta, pentru că mai avem, trece timpul și mai avem subiecte de discutat. Dacă tot l-ați pomenit pe Iulius Bedea, știu că sunteți cel care supervizează din punct de vedere politic Simeria. Ce se întâmplă acolo? Dânsul, așa, fiind un caracter mai vulcanic, și-a plătit și își plătește în continuare pedeapsa care a luat-o de la partid, de a fi suspendat 6 luni de zile. Încearcă să ne arate că este o greșeală, încearcă să facă ceva proiecte, am observat, destul de bune pentru simerieni, însă este blocat de pleiada aia de consilieri locali, care majoritatea, dacă stăm să ne gândim, au fost la PSD-ul. Unii au plecat din dorințe de preamărire, alții au plecat din cauza că nu au avut răbdare. Este exact ce le-am explicat întotdeauna și unii aveau experiență politică mult mai bogată decât mine. Bă, fraților, stați, mă, că pentru fiecare este loc, aveți răbdare, nu vă puneți interesele voastre pe primul loc întotdeauna. Puneți interesele celor care îi reprezentați și cu siguranță veți primi mult mai mult decât credeți că veți putea primi. Ei, n-au putut să aibă răbdare și se pare că și la celelalte partide cei mai buni membri sunt tot PSD-iști, foștii PSD-iști, evident. Unele, nu mă pricep, dar, bine, dar unele proiecte blocate se pare unele că erau proiecte în avantajul blocate, din repet încă o dată, din răutate, din stilul lor de a face politică, dar repet, politica lor de a-și vedea propriile interese, nu ale omului de rând, blochează proiecte mari. A avut un fond de investiții excedent din anul trecut, am înțeles, din 2023, a vrut să-l bage pe 2024, sunt singurului bani de investiții și au votat și împotriva unei capele mortoare, au votat împotriva unui proiect pe asistență medicală foarte bun pentru persoanele vârstnice, pentru recuperare. Și care este politica, care este logica? Să apropie alegerile? Oare păi luați dumneavoastră pe fiecare în parte, că eu prefer că dacă discut despre fiecare consilier în parte de acolo, care poate la mulți nu le știu numele și prenumele, deși mi-au fost colegi, dar unii au plecat mai de mult, alții au plecat mai curând, încearcă să facă politicile altor partide, s-au rotit între ei, dacă nu le-a convenit la partidul de dreapta, au mers iar la cel de stânga, la cel extremist. Încearcă și ei să obțină ceva, doar că, repet încă o dată, le-am spus, dragi colegi, nu este bună politica pe care o faceți voi. Nu este bună pentru că e politica voastră, a intereselor voastre, nu a omului de rând. Și atunci, hotărârile dânșilor prin care amână și nu vor și răutatea aia, repet, este răutate politică și puțin experiență politică, deși la unii este de 10 ani și se dau, întotdeauna spunea, eu voi face un astfel de politică. Da, mulți dintre ei păsează, care erau la rang, într-adevăr, fac altfel de politică, fac politica lor. Care sunt șansele primarului Bedea să își renunească mandatul? Păi, în primul rând, primarul Bedea trebuie să demonstreze că
unele comportamente neagreate și neacceptate, în mod special de către colegii lui din PSD, au fost niște greșeli. Partidul susține în continuare. După care, nu știu, vom vedea la momentul respectiv dacă este un primar performant, dacă acum toată lumea greșește, trebuie să-i dea o șansă fiecăruia. Dacă nu, noi avem multe posibilități în viața politică hunedoreană. Însă, dacă ai început cu cineva, nu lăsăm răniți în urmă. Asta a fost întotdeauna politica Partidului Social Democrat. Nu poți, te ajutăm. Ei, dacă nu vrei, atunci discutăm și proceduri care nu ne mai continuăm drumul împreună. Dovadă, repet, sunt probabil, câți consilieri sunt la Simerea? 17, parcă. Din ei, cred că mai mult de jumătate sunt foști PSD-iști. Deci, la urmă urmei, din celelalte partide, cei mai buni membri sunt toți foștii PSD-iști, dar care n-au făcut performanțe la noi. Este ca la un club mare de fotbal. Nu poți să joci la nivelul echipei, te duci la echipe mai mici, încerci. Uitați-vă să vedeți. Și la tot județul este plin de foști PSD-iști care, mă rog, n-au putut face performanțe la nivelul colegilor lor, care fac actualmente politică. Și atunci s-au retras, s-au transferat la alte partide, ca să vorbim în termen de fotbal, și tot nu reușesc mai mult decât s-a putut să se facă și aici. Pentru că, repet încă o dată, dacă își vor schimba viziunea și nu vor mai urmări interesele proprii și interesele propriilor lor buzunare și ale familiilor lor, pentru că în general asta urmăresc, hai să fim sinceri, atunci, da, pot să facă performanță. Nu neapărat și un pic mai multă colegialitate, nu răutate, dar răutate în sensul de o bună colaborare și să ai așa o concurență loială, nu neloială, încercând tu să sari peste anumite etape, că nu vei reuși. Fiți mai atenți la oamenii de rând, dragi consilieri de la Simerea, și veți obține performanțe mai multe și pentru dumneavoastră și pentru omul de rând. Asta cred că este ideea care trebuie promovată. Apropo de cazuri de investițiile de la Simeria, aveți o funcție în Parlamentul României, sunteți vicepreședinte al Comisiei de Industrie și Servicii. De Industrie și Servicii. Ce ne puteți spune despre investițiile în România în 2024? Încă ceva care nu m-ați lăsat să termin subiectul, eu nu mi-am permis pe protecție socială minute în urmă. Este foarte important să spunem că acele carduri pentru ajutoarele persoanelor care au pensie mai mică de 1700 de lei, care a fost în 2023 și acum crescând cu 13,8%, e normal să nu piardă atâta lume bani, vor fi cei care au pensii mai mici de 2000 de lei, vor avea continuitate, acel ajutor va fi acordat, în total pe un an de zile va fi 1500 de lei, primele sume de 250 de lei vor intra deja de luna următoare, la 1 februarie, era normal, Partidul Social Democrat, știți că este alături de oameni și atunci era normal să-și continue politica, nu să fim falși și mai mult decât atât devin eligibile și familiile cu cel puțin 2 copii care au venit pe cap de membru de familie mai mic de 675 de lei. Deci ia câte încă un pas înainte de a ajuta și familiile. Eu zic, e un lucru bun. Vă amintiți că toată lumea spunea ce ajutoare sociale, ce... Uite așa, ajutoare sociale, plafonarea prețurilor la energie au făcut ca românii să suporte mult mai ușor vitregiile unor crize care s-au abătut și asupra Europei, de mult special asupra României, că noi suntem aici, cum am spus și noastră, la intersecția tuturor posibilităților de la război. Ferească Dumnezeu, pe care nu-l gândeam niciunul niciodată. Pune la, știu eu, că bate vântul mai tare și ferească Dumnezeu, sau o calamitate naturală. Inclusiv calamități naturale sunt posibile în România, fiind așezat tot așa la intersecție de niște falii. De acolo vin cutremurile. Cutremurile. Da. Și am avut un cutremur mai solid în România, în 77. Adică cel pe care l-am trăit noi. Care l-am trăit noi, care le știm noi. Au fost și altele, mulți. Da. Am înțeles că și înainte de, prin 1899, da, cam cu frecvența asta de 100 de, nu, pardon, ci 40 până de 40-50 de ani. Cam așa, da. Eu sper să, cu tremurile astea de mică anvergură, poate mai calmează să scoarța. Să calmeze, exact, scoarța și să trecem peste. Iată că au trecut 26-27 de ani anul ăsta de la ultimul, la 47 de ani, pardon, de la ultimul cutremur. Dumnezeu e sus, ne împarte la toți cum merităm.
și se spune să se facă voia Domnului, însă îl rugăm să fie mai blând cu noi și cu răutățile noastre, pentru că suntem noi destul de răi. Și să încercăm să ne reparăm și noi greșelile. Deci, cutremurile nu, avem, da, știu, și nici cu război. Mai avem 6 minute și mai avem două subiecte. Cel cu investițiile din România. Contractele de muncă în 2023 sunt cu 100.000 mai multe decât în 2022. Media contractelor de muncă pe ultimii 5 ani este cea mai bună medie, a crescut de la 5.118.000 la 5.747.000. Deci economia României nu stă pe loc. Economia României văd că atrage investitori și România este o țară care atrage investitori. Să nu mai spună nimeni că din dinamica respectivă reiese foarte clar. Nu, România atrage investitori, este din ce în ce mai atractivă și România ocupă eficient locurile de muncă, însă ce ne doare pe noi politicienii și cu adevărat, poate că nu sunt toate condițiile și cu siguranță nu sunt, luate și toate măsurile ca tinerii români să rămână în țară. Deși sunt foarte mulți români plecați în afară și generația de copii născut acolo probabil că nu mai dorește să se întoarcă, dar nu știi niciodată că migrația asta e cu du-te vino. Și ar fi păcat să nu se bucure și ei de viața și pe care au acolo în genă românească. România are ceva special, v-am mai spus eu de multe ori și să încercăm să fim alături de România. Da, în 2024 în România se vor deschide 7 noi mari investiții de anvergură, investiții din fonduri proprii private ale celor care investesc și au dorit să investească în România, da, mari investitori, este foarte adevărat, care au o valoare de 1,4 miliarde de dolari, ceea ce e foarte bine și creează câteva mii de locuri de muncă. Sunt investiții care se vor deschide în domeniul auto, în domeniul pieselor, în domeniul bunilor de larg consum, în domeniul electronicii, în domeniul alimentar. Dar orice investiție este binevenită în România, cu atât mai mult investiții de asemenea învergură. Le cunosc numele, însă doresc să las, nu că este o surpriză, dar nu pot să-mi permit să dezvălui numele marilor investitori care doresc probabil să-și facă inaugurarea și deschiderea. Toate aceste 7 mari investiții vor avea începerea producției, se pare că în prima jumătate a anului 2024 și atunci, în momentul în care vom vedea că se deschid, vom veni și vom discuta despre ele. E mai bine așa, ca să nu dezvălui, eu fiind marele care am văzut informațiile, sunt informații confidențiale, evident, dar, repet, am vrut să vă spun că România este o țară atractivă. La fel și județul Hunedoara, se pare că a atras fonduri de sute de milioane de dolari, care nu le-a avut pe tranziție justă, în ultimii 20 de ani, județul Hunedoara. Da. Acum să vedem cum le folosim următorii 3-4 ani și să scoatem eficiență maximă din toate aceste fonduri. Eu sper că vor fi folosite cu bine, pentru că profesioniști există în județul Hunedoara, a fost întotdeauna, nu degeaba și pensiile, ca și media pensiilor, suntem primii pe țară, am depășit Bucureștiul, eram totdeauna la concurență 2016-2017, am fost noi pe primul loc, după aceea 2018-2019-2020 au trecut bucureștenii cu sectorul agricol Ilfov, cum era pe vremuri, mă rog, județul Ilfov, și acum iarăși suntem județul Hunedoara pe primul loc și este normal, pentru că întotdeauna Hunedoara s-a creat plus produs, valoare adăugată foarte mare, că a fost siderurgie, că a fost minerit, că a fost energie, că a fost industria aurului în zona Bradului, contribuiam la PIB-ul României esențial și e normal că oamenii care au depus o muncă grea să aibă pensiile pe care le merită. 2 minute, emisiunea este în direct, dar ea va fi în reluare și mâine dimineață. Mâine este 24 ianuarie. Mica Unire. Mica Unire, da. Deci, de acolo a început totul. De acolo a început, și de mai înainte, dar în 1859 parcă a început să se contureze la țara. Concret, la concret mă refer, da, pentru că eu cred că totdeauna am simțit în cele ce am studiat în ale istoriei, întotdeauna românii și dintr-o parte și din alta Carpaților, indiferent de epoca socială în care au trăit, din antichitate, de pe vremea lui Decebal și a lui Traian, chiar dacă au fost războaiele respective și s-a creat un nou popor, dar românii întotdeauna au avut aceeași cultură, au avut aceeași limbă, au avut aceleași trăiri, chiar dacă îi despărțea așa un arc solid de munți,
ca și o coloană vertebrală și au supraviețuit și în stânga și în dreapta arcului carpatic, și în interiorul și în exteriorul arcului carpatic, până la Marea cea Mare, cum spuneau istoricii. Eu cred că de la Mihai Viteazul începând, din 1600, când a fost prima unire făcută cu adevărat, până la Mica Unire și revenind la reîntregirea României, pentru că, din punctul meu de vedere, în 1918 a fost reîntregirea României, cu toate, nu chiar cu toate, că mai avem ținuturi care au intrat în portofelul alte țări. Eu vreau să urez României, tuturor românilor, la mulți ani. Mulțumim la Dumnezeu că s-a întâmplat și Mica Unire între Moldova și Țara Românească. A fost un prim pas la 1859. Și cu ajutorul lui Dumnezeu, România va exista. Eu sper că să mă invitați și când vom împlini 200 de ani ca și stat unitar român. Cu mare plăcere, doamnelor, domnilor, punem punct aici ediție Ora Exactă de astăzi. Îi mulțumesc domnului Ilie Toma, deputat PSD, pentru prezența. Mulțumesc și eu, Dumnezeu să ne ajute, la mulți ani, România. La mulți ani tuturor, ca și de Mica Unire, evident, este potrivit. Le mulțumesc colegilor, vă mulțumesc dumneavoastră pentru atenția cu care ne-ați urmărit. Hai să mergem la Milco cu grăbire. Bune tuturor. Să-l golim din... Medici celor trei spitale din orașul de pe Vega oferă asistență medicală pe tuturor persoanelor implicate în accident. Circulația în zonă a fost oprită vreme de o oră, iar în acest moment polițiștii au întocmit un dosar penal pentru săvârșirea infracțiunii de vătămare corporală din culpă, dosar penal care a fost deschis pe numele șoferului turc. Andreea, îți mulțumesc pentru această corespondență. Patronul de la ferma dacilor va fi scos din nou din arest și dus la pensiunea care a ars, spun surse judiciare. Dinicu a angajat mai mulți experți pentru a face verificări independente în dosarul în care este cercetat. Între timp, fostul avocat al patronului de la ferma dacilor vrea să depună plângere penală după ce a fost amenințat pe holurile parchetului Prahova. Nu mai sunt de ieri în dosar. În aceste condiții voi putea vorbi decât despre cele două evenimente în care am fost personal implicat, da, care nu au legătură cu domnul Cornel Dinicu. Este vorba de o situație pe la arestul Câmpina și o situație de ieri de la parchetul de pe lângă Tribunalul Prahova, unde în ambele locații am fost amenințat, în sensul că se-mi văd de treaba mea și... În caz contrar, voi avea de suferit eu și familia mea. Acum, la acest moment, intenționați să faceți o plângere? Eu am renunțat la acest dosar, pentru că domnul Cornel Dinicu nu avea de unde să știe ce s-a întâmplat pe hol. Georgiana Murgilă, jurnalist de investigație, Antena 3, CNN, alături de mine la această oră. Mulțumesc, Georgiana, pentru prezența ta. Deci, Cornel Dinicu, patronul de la ferma dacilor, va fi scos din arest și dus la pensiunea care a ars. Întrebarea este de ce se face acest lucru. În primul rând, Cornel Dinicu a cerut să fie prezent la aceste expertize care se fac și este dreptul lui să participe, având în vedere că vorbim despre proprietatea lui. În al